o vulpe și un iepuraș. Vulpea locuia într-o căsuță de gheață, iar iepurașul în una de lemn. Dar a venit primăvara și căsuța vulpii s-a topit. Gheața lua atunci de iepuraș. Lasă-mă, casă, stau în curtea ta! Și așa s-a dus ruga până când era primit-o. A doua zi, vulpea s-a rugat din nou. Iepurașule, lasă-mă! Și așa s-a tot rugat până când era primit. A treia zi, vulpea s-a rugat din nou. Pentru căsuța ta, iepurașule! Nu dorești pace! Dar vulpea nu s-a dat bătută și până la urmă iepurașul a primit-o în căsuță. Vulpea s-a așezat pe laviță, iar iepurașul pe cuptor. A mai trecut o zi, două și vulpea s-a apucat să-l arunce pe iepuraș din căsuță. Ieși afară, urechiatule, n-am poftă să mai stau cu tine. Plinge iepurașul cu lacrimi mari, un câine care zicea pe acolo îl întreabă. De ce plânge iepurașule? Cum să nu plâng dacă vulpea m-a rugat să primesc în căsuța mea și acum iau de mama? Nu mai plânge iepurașule, căci scoate o vulpe din casă. Mi-e teamă că n-ai să o scoate, o să vezi și tu. Hau, hau, ieși afară, vulpe vigleană! Vulpe i-a răspuns de pe cuptor. Când mă înfuria și mă arăta, fărâne te fac și țin eu de hac. Câinele s-a speriat și-a fugit. Iepurașul plânge iarăși cu lacrimi mari. Întreabă Moș Martin care trecea pe alături. Cum să nu plâng dacă vulpe m-a lucrat din căsuța mea? Ursul s-a plecat din căsuță. Ieși afară, vulpe vigleană! Au luat ursul furios. Dar vulpele a spus de pe cuptor. Când mă înfuria și mă arăta, fărâne te fac și țin eu te fac! Ursul s-a speriat și a fugit. Iepurașul i-a plânge să se temăiește. Tocmai atunci trece un cocoș pe iub cu o vată în spate. Cucurigu! De ce plânge iepurașul? Cum să nu plâng dacă vulpea m-a rugat să primesc în căsuța mea și acum m-a rugat? Iepurașule, că te-a luat eu vulpea din casă. Bă, n-am să-i spun am cercat și câine și oasă, dar n-am reușit să luni. Cucurigu, un cocoș cu pinte rău, pe umăr țin o oasă, pe vulpea de coloasă, s-o gonești din casă. Iar vulpea vigleană de acolo. Mai așteaptă puțin, până m-am luat. Dar cocoșul nu se lasă. Cucurigu! Un cocoș cu pinte roz, pe umăr din o coasă, pe vulpea de căloasă, s-o gonesc din casă. Să speriați vigleana din care afară a coborât de pe cuptor și a luat-o la sănătoasă. La sănătoasă. Deci căpărau verde. Iar iepurașul și cocoșelul cu pinte roz au început a locui căsuța